Azi, la ziua de proteine, facem și piața. Am luat niște bănănuțe, rucola, ceapă pentru salată. Lasă Vladuanca. Și să vedem ce mai cumpărăm. O să las să luăm și niște morcovi. Oamenii care lasă aiurea lucrurile. Bio ceapă cu aripioare de pui. Asta e o problemă în România. Ia și tu casoleta aia, că ai mâinile libere și să punem înapoi la frig. Uite aici. Asta se întâmplă și în Lidl. Salut! Bine te-am găsit pe vlogul unui gras. Astăzi suntem în ziua de proteine. Ieri n-am avut timp să fac o filmare, în schimb ieri am făcut o rețetă cel puțin interesantă de dovleac la cuptor. Cum se vede în poză, am feliat, de fapt Anca a feliat dovleacul, l-a pus la cuptor în jur de 25 de minute, 30 de minute la 250 de grade și pe deasupra a presărat niște coaje de portocală și coaje de lămâie și am mai pus și niște stafide. A fost foarte bun. După ce l-am scos din cuptor, l-am dat cu scorțișoară. A fost foarte bun, foarte delicios, fără zahăr, bine, doar zahărul din fructe. Pe lângă asta am mai mâncat și mere, banane și am mai făcut Anca un fel de tocăniță, să zic așa, de conopidă, în care a pus conopidă și ceapă și l-a tras în oală și a adăugat și un pic de suc de roșii fără zahăr, dacă nu mă înșel, ca la final să mâncăm cald. Deci o mâncare chiar ok pentru ziua de legume. Eu cel puțin am trecut ușor peste ziua de legume, ea a trecut un pic mai greu, n-am avut probleme. Azi, în schimb am făcut piața, de fapt, nu azi, în schimb am făcut piața. Ne-am dat o tură prin Lidl și am făcut cumpărături pentru zilele următoare. Cred că o să-mi fac într-o zi timp să fac o listă de cumpărături pentru o săptămână de Rina. Să vă faceți o idee cu ce cumpărăm și cu ce mâncăm. Am luminițe pe față pentru că ne-am apucat să împodobim bradul și am un proiector laser care dă în toată camera punctulețe și acum sunt și pe fața mea. Astăzi la proteine ne-am hotărât să mâncăm pește, asta pentru că am fost în vizită la părinții mei și aveau deja făcut un macro la abur, o rețetă foarte, foarte mișto. Prânzul de astăzi este un macro făcut la cuptor cu legume la ziua de proteine. Ne-am hotărât să mâncăm pește. Eu o să mănânc niște conserve de ton cu 1 ulei. Bine, n-am găsit în suc propriu, dar mâncăm 1 ulei. Rețeta de pește o să o scriu în comentarii. Rețeta, cum am văzut în filmare, este simplă. Iei 1, 2, 3, 4 macrou, pești macrou, îi curăți, îi pui într-o tavă cu legume, nu folosești ulei și pui la cuptor, un pic de sare și condimente, o felie de lămâie și lași să se facă la cuptor ca un fel de plachie, pe care îl servești. E nemaipomenit de bun pentru ziua de proteină. Seara am ales să facem o salată, cum se vede în poză, o salată făcută din salată verde, morcov, ceapă, ton de la Lidl, marca Nixe. E un ton foarte, foarte bun la conservă și îl găsiți în jur la 6,50 lei, cu conserva de 185 de grame parcă are. Bine, masa netă de toni de 150 de grame, restul este ouăl uleu de floarea soarelui ori saramura. Mie îmi place în saramură, spre exemplu, în suc propriu. La care se adaugă, la această salată se adaugă tonul și se amestecă foarte bine, deci este o salată de nota 20. De astfel, salata asta o puteți folosi în combinație cu ou și să renunțați la pește, să tăiați, să fiebeți 2-3 ouă,
le tăiați cu bulețe mici, după ce le sferi și le puneți în salată. Asta este un deliciu pentru ziua de proteine. Pe gândar nu m-am pus, o să mă pun peste 2 zile. Mâine merg la psiholog și o să vin cu o filmare de acolo să vedem ce mai descoperim. Momentan dieta merge bine. Dacă nu mă înșel, astăzi este ziua a 7 a fost, a 8 a 9 dacă nu mă înșel. Sper să nu greșesc, nu țin minte numărul zilelor. În schimb, am totul scris într-un jurnal și o să vă arăt și jurnalul. Ne vedem mâine seară pe vlogul unui gras. Salutare!